Acest program conține plasare de produse. Bună seara și bine v-am regăsit, dragi telespectatori! Odată cu trecerea timpului, omul a evoluat, iar tendința și dorința lui spre libertate, spre independență financiară, spre independență până la urmă de orice natură, a crescut progresiv. Așa am ajuns în zilele noastre, unii dintre noi, să fim antreprenori. C-o fi bine, c-o fi rău, vedem și aflăm în această emisiune, pentru că despre antreprenoriat vorbim, despre modul în care noi, comunitatea locală, putem susține producătorii locali. O am invitată pe prima parte alături de mine, pe Benedicta Drobotă, antreprenor. Bună seara și bine ai venit! Bună seara și bine v-am găsit! Mulțumesc foarte mult pentru invitație! Cu mare drag! Benedicta, tu ai o afacere, nu știu dacă afacere e chiar cuvântul potrivit, dar te ocupi de ceva foarte frumos, foarte bun, de ceea ce poate face un viciu pentru noi, de ciocolată, de ciocolată artizanală mai degrabă. Așa că vreau să ne spui ce înseamnă ciocolata artizanală, care e diferența între ciocolata artizanală și cutiile sau ciocolata pe care o găsim de regulă în supermarket, ca să știm de ce vrem ciocolata artizanală. Da, așa este. Am un mic business de familie, aș putea spune. Am înființat acum, chiar anul acesta, în luna februarie, un atelier de ciocolată artizanală. Diferența este, noi folosim materie primă de cea mai bună calitate. Faptul că noi avem voie să scriem pe ambalaj ciocolată înseamnă că folosim untul de cacao, nu folosim uleiuri vegetale, ceea ce se găsește în magazine. Aha. Dacă mergeți în magazine, vă uitați pe ambalajul a ceea ce credem noi că este ciocolată, nu este de fapt ciocolată. Nu are termenul acesta pe ambalaj, pentru că acel produs nu conține unt de cacao și asta e principalul aspect. Atunci când asta face diferența, exact, calitativ vorbind. Exact, dar și faptul că este ciocolată, adică în magazin nu există o tabletă, o cutie pe care să apară termenul ciocolată. Este doar un produs pe bază de cacao. Aha, da, și noi îi spunem așa, ciocolată, exact, că așa ne-am învățat. Exact, așa ne-am învățat, dar ciocolata este cea care are unt de cacao și cacao și fără alte ingrediente care să colorați, conservanți, care să pună în pericol sănătatea noastră. Și în felul acesta, ciocolata artizanală este de fapt un produs foarte sănătos și ne face foarte bine. Și ciocolata, odată cu trecerea timpului, fiecare dintre noi, sau mai curând în ultimii ani, cu toții ne dorim să avem o viață sănătoasă și, exact, mergem pe principiul acesta de a consuma produse cât mai sănătoase. Vedem foarte multe emisiuni și destul de multe articole în presă și în mass media, în care suntem informați cu privire la tot ce înseamnă produs sănătos. Așa că, iată, mergem pe varianta, poate e un pic mai costisitor, dar îmi face bine. Este un pic mai costisitor, dar în același timp nici nu putem mânca foarte mult. Este consistentă, este suficient să mâncăm două bucățele de ciocolată. Ești ca treia deja, nu? Da. Poate la început mâncăm mai mult, dar după aceea organismul nu poate mânca mai mult. Este foarte consistentă și, da, e o... Adică ajută și la siluetă, că dacă nu mai mâncăm o cutie de bomboane și mâncăm doar două, nu e ajută, perfect. Eu nu m-am îngrășat deloc de când am început afacerea, chiar îmi dă o stare de bine și nu... Se spune că ciocolata îți dă o stare de bine, are acel impuls de a te face să te simți cât mai bine. Exact, exact. Spune-mi, ciocolata artizanală, eu când mă gândesc la ciocolata artizanală, mă gândesc așa, la niște produse, evident, care nu sunt cele pe care le găsim în supermarket, tablete și așa, dar mă gândesc la niște produse ambalate în primul rând în mod special și într-al doilea rând cu niște forme deosebite, nu neapărat foarte finisate. Așa e? Exact, exact. Noi facem, mare parte din procesul tehnologic se face manual, nu avem mașinării foarte sofisticate. Așa că nu iese perfect. Nu iese perfect, dar asta este și magia și diferențierea față de ce găsim în magazin. Și aici vine și producătorul cu a lui atingere cumva.
și a lui personalitate pe care o imprimă produsului. Sunt produse unice până la urmă. Exact, da. Ai spus că e un business de familie și vreau să te întreb dacă ai angajați sau sunteți doar voi cei care faceți parte din familie? Noi suntem din familie, dar bineînțeles, în același timp suntem și angajați, pentru că avem nevoie de contracte de muncă, da. Mă refer în sensul în care nu sunt angajați în afara familiei, da. Și cum e? Vorbim despre antreprenoriat, despre o perioadă în care s-a cam îngenunchiat orice domeniu până la urmă și cu atât mai mult producătorii locali, producătorii mici, pentru că e o greutate pusă pe umeri, nu te poți compara cu marile lanțuri de produse. Cât de greu este pentru un producător mic? Este o provocare în fiecare zi. Fiecare zi e o provocare și e ceva nou. Tot timpul apar lucruri noi și... Dar în același timp este și foarte motivant și foarte, foarte interesant, foarte... Ai avut vreodată? Lumea a primit foarte, foarte bine produsul și am avut feedback-uri foarte pozitive și asta îmi dă energia să tot continui și să tot cresc. Ai avut vreodată tendința de a te lăsa pe gubașă și să faci cum face restul lumii? Intrăm așa într-un job mai sigur și bine plătit și cu care să nu-mi bat capul pentru salariul de pe 15 sau de pe 30. Sau din contra, ți-ai propus să... Ai fost atât de motivată încât poate vrei să te extinzi. Pentru că se întâmplă și astfel de situații și am discutat în ultimele emisiuni în care am adus antreprenori locali să ne spună povestea lor și am auzit așa că pe această perioadă, pe timp de criză, e o mare oportunitate să-ți crești afacerea. Așa văd și eu. Chiar de la început am zis că încep și vreau să cresc. Nu vreau să mă opresc, oricât de greu ar fi, trebuie să găsesc o cale să continui și să dezvolt afacerea. Chiar dacă am început la sfârșitul lui februarie și la mijlocul lui martie, totul s-a blocat. Am găsit resurse și noi modalități de a veni pe piață, de a repoziționa produsul pe piață pentru a fi atractiv și a fi suficient... Da, suficient de atractiv pentru consumatori. Chiar în perioada de pandemie, lumea trebuie să mănânce, nu avem... Da. Și astfel văd o oportunitate a business-urilor din sectorul agroalimentar în această perioadă de a se dezvolta, mai ales pe partea de produse locale, proaspete, fără coloranți, conservanți, pe partea de produse sănătoase. Ne spunea invitata de săptămâna trecută, care nu are nicio legătură cu agroalimentar, ba din contra, e cu totul altceva, spunea că există un cuvânt de ordine în această perioadă, versatilitate, adaptabilitate în orice condiții. Acum te poți adapta, din marketing lucrezi foarte ușor cu cifrele pe hârtie, cât de ușor este să te adaptezi în mod real, concret la afacere? Faptul că suntem o companie mică, ne este foarte, foarte ușor să ne adaptăm. De obicei, în companiile mari, cu sute de angajați, este foarte greu să vii cu ceva nou, durează foarte mult procesul acesta de a veni cu ceva nou pe piață. Dar în companiile mici este foarte ușor acest proces de a te adapta rapid. Asta este și un avantaj al afacerilor mici. Se adaptează foarte repede, vine o restricție de la guvern, vedem ce putem face, să facem, să o implementăm, dar în același timp să fie ok și pentru noi. Știu că suntem o comunitate destul de mare, nu e o comunitate mică în zona Iașului a Moldovei. Cât de greu sau de ușor îți este să colaborezi cu ceilalți producători locali, pentru că trebuie să existe o unitate în toate procedurile și în toate demersurile către consumator. Cât de ușor îți este sau de greu? Este destul de ușor. Faptul că noi suntem cumva în aceeași situație, ne știm fiecăruia greutățile, pentru că sunt cumva și ale noastre, am început să ne unim cumva forțele și să începem să colaborăm, cumpărăm materie primă unii de la alții, ne promovăm produsele unii altora, ne cumpărăm produsele unii altora și astfel s-a dezvoltat cumva și această comunitate a producătorilor locali, pe lângă faptul că avem și persoane care își doresc să cumpere produse locale, care este de fapt o altă comunitate, da. E foarte important ca această comunitate să fie solidară, dar nu este suficient. Și acum am să te întreb cât de important este ca tot ce înseamnă consumator la nivel local să susțină antreprenoriatul și producătorul local.
Noi nu am putea exista dacă n-am avea consumatori și persoane dornice de a ne susține. Pentru că ei sunt cei care ne validează, în primul rând, produsele și pe baza părerilor lor, noi venim cu produse noi și în felul acesta putem crește. Ei sunt cei care ne validează produsele. Ați simțit o creștere progresiv a numărului de consumatori în această perioadă? Da, este o creștere de la lună la lună, chiar de la săptămână la săptămână vedem această creștere și această reacție pozitivă din partea lor. Cărui fapt crezi că se datorează această creștere? Pentru că, pe de o parte, poate fi consumatorul care a venit odată, evident că a spus și celor din jur și exact, așa a crescut numărul. Pe de altă parte, poate fi această unitate a producătorilor locali despre care vorbeam și poate fi o tehnică de marketing. Care anume crezi că, ce factor crezi că a adus la această creștere? În primul rând, cred că criza în care ne aflăm a dus la conștientizarea faptului că avem nevoie și noi aici în România să producem și să putem consuma ceea ce producem noi și să păstrăm valoarea adăugată aici în România. Pentru că noi de multe ori facem producție primară, ar fi grâu, porumb, noi exportăm tot și importăm produse finite. În loc să păstrăm ceea ce producem și să integrăm tot acest lanț până la produsul finit și să consumăm produsele noastre. Acum, pe de o parte, pe cât se poate, că îmi imaginez că untul de cacao nu se fabrică în România, că exact, nu prea avem arbori. Dar, în schimb, avem fructe pe care le folosim în produsele noastre. Avem frișca, care este din smântâna noastră. Avem untul, care este din untul nostru, din laptele nostru, pe lângă partea de unt de cacao și cacao, care, bineînțeles, că nu este de la noi, dar îmbinăm cu produsele noastre locale, cu nucă, cu tot felul de sortimente. Devenim cu sortimente foarte, foarte bogate. Vânzarea se face online. Cât de mult a crescut pagina? Pentru că la o vânzare online ai nevoie și de ajutor. Cineva trebuie să-ți susțină toată această pagină, că din moment ce ești în atelier sau la locul unde lucrezi, nu mai ai timp să te mai joci și pe paginile de socializare. E cineva care face asta, se ocupă, creșteți organic, sponsorizați? Cum se întâmplă? Cel mai mult am crescut organic, n-am sponsorizat. De cele mai multe ori eu mă ocup. În timpul așa liber, persoană, așa. Multitasking, da, n-avem ce face. Am și o persoană pe partea de IT, pe partea tehnică, dar e mai mult pe partea tehnică și cu idei. A fost implicat în câteva campanii, dar cel mai mult vine din partea mea personală și cred că se vede implicarea asta în business. Ai pus sufletul acolo. Da, cred că e foarte important și până la urmă, chiar și dincolo de monitor, căldura celui care vrea să transmită un mesaj, exact. O simți. E important. Chiar poate dacă pozele sau ceea ce pun eu nu e perfect, nu sunt perfecte, cred că se simte pasiunea din spate. Ciocolata este un afrodisiac. E un produs așa luat în cantități mici cu efecte foarte mari și mă gândesc că se apropie sărbătorile. Ce ne așteaptă? Vin alte produse mai noi? Cumpărăm acum tot? Facem stoc? Cum procedăm? Nu, cred că mai facem stoc. Cred că ne-am obișnuit cumva cu ideea de... De curiozitate, ce termen de valabilitate are, ca să știm? Depinde de sortiment. Avem de la 2 săptămâni praline care sunt făcute cu pireuri de fructe proaspete cu smântână și ele nu au valabilitate mare, dar și gustul este pe măsură, bineînțeles. Așa, până la 3-4 luni, cele care sunt cu fructe uscate. Aproape ajungem de 8 martie. Dar cu siguranță o să se consume până atunci. Evident, era o glumă. Da. Avem lansare de produse noi în preajma sărbătorilor, pentru că poate sunt telespectatori care sunt deja consumatori și oameni care intră frecvent în locațiile unde se distribuie ciocolata și vreau să știu dacă veniți cu noutăți înaintea sărbătorilor. Da, avem și astăzi aici 2 borcănașe cu felii de măr uscat în ciocolată. Merele, bineînțeles că sunt de la noi și se simte aroma. Și am primit un feedback foarte, foarte pozitiv și venim cu acest sortiment. Sunt foarte atractive, am văzut, pentru coșurile cadou, care se pregătesc acum pentru sărbători, lângă un cozonac, o sticlă de vin și un pic de ciocolată, merge foarte bine.
Mai în glumă, mai în serios, spuneai că ați primit un feedback foarte bun pentru produsele pe care urmează să le lansați. Întrebarea mea este, de unde primiți feedback-ul? Aveți nevoie de degustători înainte de a lansa produsele? Că eu pot să mă ofer voluntar. Bineînțeles. Înainte de a veni cu un produs pe piață, facem testarea și vedem dacă este, ce părere are mai multe persoane, nu doar o persoană, două pe care noi le cunoaștem. Se înscriu pe listă. Exact. Și vedem un pic feedback-ul, vedem ce îmbunătățiri sunt, că de poate nu ne plac anumite lucruri, dar altora le se par un pic diferit, adică au o părere un pic diferită și facem îmbunătățiri și apoi venim cu un produs pe piață, când vedem că este și acceptat ca și produs, și ambalaj, preț și tot pachetul. Care a fost reacția consumatorilor atunci când au gustat prima dată? Pentru că nu sunt foarte multe ciocolaterii artizanale, să fim realiști, în zona Moldovei, cred că eu știu ce... două, le știu eu, nu știu dacă sunt mai multe, dar mă gândesc că a fost o noutate pe piață și care a fost reacția? Nu sunt foarte multe pentru că este foarte greu să lucrezi cu ciocolata, cu ciocolata cu unt de cacao, este foarte instabilă și imediat dacă nu respecti o jumătate de grad sau o umiditate un pic mai mare, se dă peste cap tot procesul și e foarte, foarte greu și dificil de lucrat cu ea. Întrebam care a fost reacția celor care au gustat pentru prima dată ciocolata artizanală. Pentru prima dată, primele reacții au fost, wow, ce fină este, dar nu este dulce. Cu asta se deosebește de ciocolata din supermarket? Faptul că este fină, asta a fost primele reacții, este fină și nu este dulce, dar ea nu trebuie să fie dulce, noi nu adăugăm zahăr, mai ales în creme, avem fructe care sunt înăuntru. Suficiente zahăruri. Da. Și nu este foarte dulce. Există și variante pentru persoanele cu diabet, pentru că e o problemă la produsele dulci. Noi nu avem produse cu îndulcitori artificiali. Eu m-am documentat un pic pe tema îndulcitorilor artificiali și am înțeles că nu este foarte ok să fie consumați, că în timp chiar sunt efecte negative. Am înțeles. Dar acum nu vreau să intru în medicină, și aici sunt împărțite părerile. Unii spun că ar trebui, că e ok să consumi un pic de ciocolată neagră 70%. Cred că da. E preferabil să consumi așa cu un pic de zahăr cât este, decât să consumi îndulcitor artificial care în timp crește rezistența la insulină și sigur provoacă alte dereguli în metabolism. Hai să vorbim de lucruri frumoase, pentru că ne apropiem... Am preferat să nu intru acolo în acest segment. Ne apropiem de pauză și vreau să te întreb, înainte de a intra în pauză, dacă sunt idei noi sau ce le-ai putea recomanda telespectatorilor care ne privesc în acest moment pentru idei de cadouri de sărbători? Eu încurajez să apeleze la producători locali. Sunt foarte mulți producători, nu doar de ciocolată, dar tot felul de produse și lucrate manual, lumânări, nu știu, tot felul de ornamente de Crăciun. Și cred că în felul ăsta ne putem susține unii pe alții și putem crește împreună. Și ca comunitate și ca economic după aceea. Rămân bani aici la noi, nu-i dăm în altă parte. Asta este cheia, sigur că da. În bugetul local și ne putem folosi cu toții de aceste surse. Eu îți mulțumesc tare mult că ai trecut pe la noi și mulțumesc, te mai așteptăm. Sigur, cu mare drag. Luăm o scurtă pauză, dragi telespectatori, și revenim. Am revenit pe cea de-a doua parte, dragi telespectatori, și vă spuneam la începutul emisiunii că încercăm să susținem antreprenorii locali. Noi, comunitatea, ar trebui să-i susținem în acest fel, rămânând toate taxele și toate impozitele de pe businessul respectiv la noi în comunitate și să ne putem folosi cu toții. Avem pe partea a doua un alt antreprenor local, sau mai exact o doamnă antreprenoare locală, Liliana Revenco. Bună, Liliana, și bine ai venit! Bună, dragă Ana! Mulțumesc pentru invitație. Bună seara, dragi telespectatori. Mă bucur de nou să fiu aici în studio la voi. Mă simt deja ca acasă, de atâtea ori tot am fost pe aici
pe la voi prin vizită, deja mă simt ca acasă. Mulțumesc. Asta vreau să zic, că ultima dată când ai fost era cumva o altă postură. Acum, odată cu toată această situație, te-ai extins și ai făcut ceea ce discutăm noi de vreo câteva ediții, ceea ce fac antreprenorii care reușesc și au succes, să se extindă pe timp de criză. Cum e? Păi nu mă gândeam că va fi criza în momentul când m-am extins. De fapt, eu am deschis în momentul când era criză și toată lumea spunea că sunt o zăpăcită, că toți încearcă pe moment de criză să-și micșoreze cheltuielile și eu am scos tot ce am avut adunat și am început să dezvolt afaceri. Dar cum mai am... Știi tu, cu siguranță, sunt oameni pe moment de criză care cresc și sunt oameni pe moment de criză care plâng. Cei care plâng, plâng, ceilalți creează batiste pentru cei care plâng. Și atunci, e un mod frumos de a gândi. Și atunci vreau să mă poziționez în categoria persoanelor care vor crea batiste. Nu vreau să stau să plâng, cum spunea și invitata ta de mai devreme, că în momentele de criză, de fapt, dacă deschidem puțin antenele, putem crește, putem crea, vedea noi oportunități de a ne dezvolta. Înțeleg acum că dacă ar fi să o iei de la capăt, ai face același lucru. Aș face același lucru, exact. Pentru că tot ceea ce s-a creat în momentul ăsta, așa un pic, în realitatea asta, un pic cam dură pentru noi, este rezultatul unui vis, este un vis de-al meu care l-am copt, l-am cocolit o perioadă destul de îndelungată și acum a fost momentul să explodeze și să apară în realitate. Da. Și chiar dacă este, zicem noi, criza vreau să cred că este doar în mintea oamenilor și nu în realitate, pentru că banii oricum există. Important este cum se mișcă fluxul ăsta de bani. Asta vroiam să spun și eu, că banii nu contestă nimeni că există. Ei există, că nu i-a luat nimeni și i-a ars pe undeva. Există, dar se rulează sau nu? Cred că în contextul în care suntem acum, oamenii sunt un pic mai reticenți la a scoate atât de ușor banii pe care îi au sau pe care îi aduc în bugetul lor, din simplu motiv că nimeni nu îi încurajează să facă lucrul ăsta, ba din potrivă, le spun că fii atent ce faci, ca nu cumva să ajungi undeva. Sau că poate viitorul e oarecum incert. Exact, pentru că e complicat să stai în frică și atunci când permiți fricii să dețină controlul asupra ta, e cam trist. Și atunci recomandarea ar fi, dacă tot vorbim de cum să ieșim din starea asta, recomandarea ar fi să nu permitem fricii să ne acapareze, dar să căutăm soluții. În momentul când vrem să facem ceva, să găsim acele soluții care ne poate scoate din starea aia de frică și de neîncredere, ci ne va aduce ziua de mâine, chiar dacă este un pic mai complicat, chiar dacă este un pic mai greu. E realitatea, să mișcă un pic mai greu lucrurile. Dar în momentul respectiv, creierul nostru este pus în situația să caute alte soluții. Da, e ceea ce spuneam mai devreme, puterea de a te adapta noilor condiții. Exact. E destul de greu sau în funcție de fiecare persoană în parte, puterea de adaptabilitate nu e la fel pentru toată lumea. Te adresezi unui public, i-aș spune eu, ușor exclusivist. Cu atât mai mult, businessul pe care tu îl ai poate fi dintre cele care sunt expuse riscului. Ai gândit vreodată așa? Ba, dimpotrivă, eu am gândit invers. Când perioada respectivă toată lumea este stresată și toată lumea are nevoie ca să găsească soluții sau ca să fie relaxată, să găsească niște modalități de a aduce relaxare corpului și liniște minții. Și exact asta pot găsi la salonul nostru. Câteva din procedurile de care vorbeai mai devreme care ajută la relaxarea minții, proceduri pe care voi le oferiți, pentru că eu spuneam mai devreme că e vorba de niște servicii exclusiviste, doar gândindu-mă la lista pe care voi o aveți, nepunându-mi în imaginație cam care ar fi rezultatul. Păi uite, spre exemplu, dacă vrem să liniștim mintea noastră, există un șir de tratamente, printre care
dacă aș da niște denumiri, ar fi Access Bars Bowen, care ajută efectiv mintea noastră să se detașeze de toată presiunea energetică care se acumulează la nivelul capului. Sunt niște terapii cu care noi, românii, am fost foarte puțin învățați și poate e mai greu să ne dăm seama care este rezultatul final. Rezultatul final la unei terapii de genul ăsta îl simți imediat în corp. Corpul devine mult mai relaxat, mai detașat, capul devine mai ușor, dacă e vorba de dureri de cap, ele dispar imediat. Adică chiar e un rezultat vizibil după o oră, cam atâta durează ședința, după o oră tu te simți cu totul altfel. Și dacă vrei și mai mult, poți intra într-o altă zonă unde există o cadă și unde poți să faci o baie cu sare, un masaj relaxant care ajută și corpul în întregime să fie mult mai relaxat. Pentru că într-un corp încordat și o minte stresată nu poate să apară oportunități. Sau nu că nu apar, ele practic nu pot fi văzute. Pentru că știm noi că mintea stresată e un pic panicată așa și nu are cum să vadă limpede oportunitățile care vin către noi. Acum înțeleg eu de ce oamenii de afaceri cu foarte mulți bani se relaxează la Ibița și în Dubai. Exact. Doar ca să le vină alte idei. Și atunci ideea a fost următoare. De ce oamenii ăștia cu mulți bani și de afaceri care sunt aici pe loc să meargă tocmai la Ibița? Când ar putea merge aici, pe loc. Da. E unul din tratamentele pe care le văzusem la voi pe pagină, era ceva cu aur. Știm cu toții, de aceea vorbeam eu de exclusivism, pentru că știm cu toții că aurul e foarte scump. Cât de benefic este pentru organism? Păi, dacă e scump, e și benefic. Și e foarte benefic. Un tratament cu aur îți aduce o reîntinerire a celulelor, îți aduce o relaxare corporală și o catifelare a pielii. Eu vreau să-mi spui ce se face cu aurul ăsta, care sunt tratamentele. Ce se face cu aurul ăsta? Se face o exfoliere corporală, dacă vorbim de corp, se face o baie cu sare cu aur. Și după se face un masaj de relaxare cu ulei cu aur. Și toate acestea împreună pentru corpul nostru au un beneficiu excepțional. Și exact aceeași procedură o putem face și pentru tenul nostru, dacă e vorba de îngrijirea tenului. Wow! Sună foarte interesant. Da, sună foarte fain și combinația dintre starea de plăcere când simți o atingere și mirosul care l-au produsele respective, este numai simplu spectaculos. Fapt că, spectaculos, da. Numai simplu fapt că știi că în jurul tău se află atâta aur, deja exact, te face să te exact simți mai bine decât Cleopatra. E. Noi ca persoane suntem foarte valoroase, doar că nu ne-a învățat nimeni să ne punem în valoare și să apreciem ce suntem noi ca oameni. Și vorbeam în edițiile anterioare cu tine că e bine să ne iubim mai mult și tocmai de asta probabil s-a materializat ceea ce este, ce am făcut eu acolo, din simplu motiv că mi-am dorit eu pentru mine în primul rând și am tot căutat ce înseamnă să te iubești mai mult pe tine și nu spun asta din ego, ca să fii mai egoist, dar ca să-ți acorzi tu ție. Deși uneori nu-i rău nici asta, exact, să ai o mică doză de egoism. Exact, pentru că egoismul ne ajută așa într-un fel să fim mai ambițioși, să facem multe lucruri. Important e să știm să-l dozăm. Dar în momentul când tu știi cine ești tu, știi ce prezinți ca om și știi de ce ai tu nevoie, ce este necesar pentru tine, pentru corpul tău, pentru starea ta de bine și îți oferi lucrul ăsta, corpul îți răspunde, te va răsplăti. Și în felul ăsta, fiind tu mai relaxat, poți să vezi multe lucruri mult mai faine în jurul nostru. Da, e interesant când mă uit la tine și îți dau la 20 și ceva de ani, îmi dau seama de unde se trag toate astea. Da, adevărat. Spunea ceva mai devreme invitata noastră din prima parte, Benedicta Drobotă, că există o colaborare între producători, între antreprenorii locali. Ai simțit această colaborare la nivelul Iașului cu ceilalți antreprenori? Ca să fiu sinceră, nu prea am simțit-o, dar îmi doresc foarte mult lucrul ăsta. Cunosc o
parte din amicile mele, din prietenele mele care au tot felul de activități și noi ne susținem reciproc, pentru că dacă nu noi, atunci cine? De ce așteptăm să vină cineva din exterior să ne ajute să facem ceva când putem noi face foarte multe, prin simplu fapt fiind conștiente sau conștienți de ceea ce suntem noi ca oameni și ceea ce putem face împreună pentru noi personal și pentru comunitatea în care existăm. Serviciile pe care voi le oferiți sunt adresate doar doamnelor sau pot fi servicii și pentru... Servicii și pentru domni. Cum să facem noi separarea asta între doamne și domni? E un tot întreg și pentru domni. Pentru că și de starea de bine și a domnilor și a doamnelor depinde cuplu, depinde relația cu noi, cu copiii, relația în familie, relația cu prietenii, cu comunitatea. Dacă un om este stresat, el va fi stresat și atunci când merge în magazin, după ciocolată, spre exemplu. Da? Și dacă el este relaxat și echilibrat, va fi echilibrat peste tot, și acasă, și la muncă, și în societate. Care a fost feedback-ul celor care au beneficiat de aceste servicii? Vreau să știu dacă după, nu știu, una, două ședințe au revenit, au simțit schimbări în starea de spirit. Da. Sau de câte nevoie, de câte ședințe este nevoie pentru a simți diferența? Păi, după cum ziceam, fiecare alege cât merită și cât își oferă. De fapt, noi merităm mult, doar că nu înțelegem că e necesar să ne oferim un pic mai mult, dar după cum spuneam, după o singură ședință chiar se vede rezultatul, simți diferența, că vii într-un fel și pleci în alt fel. Da, e interesant. Asta înseamnă că răsfățul acesta de care vorbești tu e un răsfăț așa al zilelor noastre, pentru că nu toate generațiile mai mari ca noi au beneficiat de astfel de oferte. Cât contează ideile pe care voi le puneți în practică și cum le văd cei care vin să aplice aceste idei? Eu cred că ceea ce oferim noi mai degrabă, da, este un răsfăț, dar anume în contextul în care noi cu toții acum suntem, este o necesitate. Pentru că în momentul când tu știi să te echilibrezi, să te relaxezi, poți face mult mai multe lucruri pentru tine și pentru ceilalți. Și atunci nu este neapărat un răsfăț, este o necesitate a corpului, a minții tale, a trupului, ca să-l aduci în echilibru și din echilibru ăsta, din spațiul de echilibru creat, să poți crea lucruri frumoase în jurul tău. Pentru că dacă creăm doar spațiu de frică, de neîncredere, exact asta, aceste acțiuni se materializează. Care este profilul clienților, beneficiarilor care vin la voi la salon? Care e, să zic așa, generalizat vorbind, care sunt persoanele care au nevoie de aceste tratamente și care sunt conștiente că au nevoie? Sunt persoane mai tinere, sunt persoane mai în vârstă, sunt cupluri. Mă interesează să știu asupra cărui grup țintă a fost mai receptivă ideea? Păi este, pentru că avem un spectru de servicii foarte larg, nu pot să zic doar un grup țintă. Dacă e vorba de servicii pe care le putem folosi zilnic, vin persoane de toate categoriile și dacă e vorba de o cadă cu lapte de trandafir, vine cineva care știe despre ce e vorba și ce poate să ofere, sau cel puțin e curioasă persoana respectivă ce înseamnă să faci o baie cu lapte de trandafir sau să faci o baie cu sare de aur, cu sare și cu aur, că de fapt e sare cu aur, sau dacă e vorba de, nu știu, o micropigmentare, vine altcineva care e interesat exact de această procedură. Deci și atunci spectru, da, spectrul clientului țintă este foarte larg așa.
Spuneai ceva mai devreme despre o baie cu lapte de trandafiri. Acum noi știm din copilărie încă faptul că baia cu lapte a fost folosită de Cleopatra, da. Și rezultatul a fost cel pe care ne l-a dovedit tuturor. Care este efectul atunci când faci o baie cu lapte de trandafir? Păi, după cum știm noi, laptele este un produs foarte benefic pentru corpul nostru și reieșind din considerentul că pielea noastră pe corp este destul de câteva kilograme acolo, destul de mare ca cantitate și are capacitatea de a absorbi și prin piele, prin pori, atunci când facem baia cu lapte, pielea noastră este hrănită cu tot ce are ea nevoie și plus la asta este și catifelată și este și anti-age și este și anti... De fapt, este pentru înălbire și plus la asta este folosit împreună cu mierea. Este un răsfăț total și cu petalele de trandafir. E ceva care... E necesar doar să testez și atunci, pentru că vin sărbătorile de iarnă, vom scoate începând cu luna decembrie promoții, tot felul de vouchere, cadouri pentru cei apropiați. Asta vreau să întreb, ce idei de cadouri propui? Și în primul rând vreau să încurajez fiecare persoană în parte, în primul rând să-și facă ei personal un cadou de genul ăsta, pentru că în zadar așteptăm să ne facă nouă soții, partenerii, tot felul de cadouri, dacă noi nu credem că merităm acest lucru și nu ne facem noi un cadou, să zici, păi, astăzi vreau să merg să mă răsfăț sau luna asta adun niște bani acolo și merg să-mi fac un tratament din ăsta așa mai spectaculos. Sau îmi propun să-mi fac un abonament pentru mine. Sau odată pe exact, lună mă duc exact. Să-mi am grijă de mine, de corpul și de mintea mea. Până la urmă cu astea lucrez până la moarte. Da. Cel mai apropiat prieten al nostru suntem noi și corpul nostru. Și dacă nu avem grijă de el și îl ignorăm, el... Sărmanul se supără la un moment dat. Toate acestea, toate beneficiile pe care le propui asupra corpului și asupra minții, până la urmă reflectă ceea ce facem ca și activitate ulterioară. Adevărat. Adevărat. Pentru, cum ziceam mai devreme, un corp încordat nu poate să atragă decât negativisme. Și dacă merg pe partea cealaltă a lucrurilor, dincolo de ceea ce se vede, noi suntem energie. Și atunci când avem o energie blocată, încordată, exact asta atragem. O altă energie care este la fel de încordată și la fel de blocată. Și ea nu poate să fie pozitivă decât doar dacă nu relaxăm noi corpul, mintea și nu echilibrăm ceea ce e de echilibrat dincolo de ceea ce se vede cu ochiul liber. Da, e benefic și ceea ce spuneai cu băile de aur, de lapte, de trandafir, dar cred că pentru stresul și pentru încordarea pe care o resimțim zi de zi, tratamentele de care vorbeai la început erau cele mai importante. Exact. Exact. Necesare. Eu zic necesare pe lângă faptul că sunt niște proceduri care te ajută foarte mult, chiar dacă nu ești conștient, pentru că sunt multe persoane care spun, băi, dar pare interesant, n-am testat niciodată, dar nu știu dacă am nevoie. Ei, și ca să știi dacă ai nevoie de un tratament de genul ăsta, avem un alt aparat care practic îți scanează toate corpurile tale, la nivel fizic, la nivel emoțional, mental, și îți arată dincolo de ceea ce tu simți în corpul fizic, pentru că ar putea fi un dezechilibru emoțional, spre exemplu, că suntem prea emotivi, să zicem, da? Și noi nu suntem conștienți de asta. Aparatul îți scanează și îți dă are o programă unde îți dă și rezultatul, tot ce se întâmplă la nivelul corpurilor noastre și în felul ăsta îți recomandă, fii atent, nu fii prea supărăcios, pentru că dacă vei fi așa, se poate întâmpla asta. Și atunci noi putem preveni practic tot ceea ce este în corpurile noastre, să prevenim dezechilibrile care pot duce la stări mai grave, boli sau altceva. Da. E un aparat care eu am rămas foarte surprinsă de el.
Nu știu dacă pot să zic cum se numește aparatul. E un aparat Zito, o scanare Zito, și aparatul respectiv este un... Îți arată nivelul de exact, stres. Exact, îți arată nivelul la energiei, că nu vreau să zic stresului, că noi nu suntem stresați. Așa, îți arată nivelul la corpurilor tale și plus la asta îți recomandă. Ce să mănânci, ce fel de exerciții, dacă e vorba de activitate fizică, ce fel de proceduri să faci, gen Bowen, gen acces bar și multe alte chestii. Rămânem pe modulul zen odată cu tine, da, pentru că tu așa ne-ai obișnuit să fim zen și mereu optimiști și veseli. Îți mulțumesc tare mult că și eu ai trecut mulțumesc pe la noi. Dragi telespectatori, vă mulțumesc și dumneavoastră că ați fost alături de noi și vă dau o nouă întâlnire joia viitoare la aceeași oră, 18:10. Acest program a conținut plasare de produse.